V-ați apucat de bulevard și ați abandonat o perioadă destul de lungă. Trebuia să fie gata, bulevardul trebuia să fie gata anul trecut până în Crăciun, corect? Da. Nu mi se părea, adică el era ceva spectaculos, nu mi se părea absolut necesar să, practic, să faceți așa ceva, fiindcă erau alte străzi care, unde n-a intrat reparatorul de, nu mai știu. Într-adevăr, e cea mai importantă. Poți să te opresc? Normal. Este vorba de oportunitate și de proiecte pe care le poți depune. Acest proiect este pe Angel Salini. Adică un program național. Adică un program național. Da? Cu o finanțare foarte mică noastră. Unu. Doi. Cât? Doar așa se gata. Undeva în jur de... Toate proiectele pe care le-am depus sunt între 8 și 10%. Fie că vorbeam mai devreme de 4-6%. Între 8 și 10%. 8 și 10%. Deci despre asta este discuția. Unu. Doi. Ești legat și de când se eliberează banii de la nivel național. Că așa se face monitorizare. De-aia e o prelucrare. Trei. Normal, trei. Păi n-ai primit banii de la Angela Salini atunci sau ce? Nu la timp, unu. Am ajuns în iarnă. Să lucreze cine vrea în iarnă drumurile. Temperaturile respective îți permiteau să lucrezi. La nivel de umezeală de asta? De nu, chiar n-a fost umezeală. Știți care a plouat, chiar n-a nins. Adică a fost o iarnă a fost foarte săracă. Rece. Săracă, în precipitații, cu foarte puțină, mai deloc zăpadă, dar o iarnă destul de rece. Da, ianuarie, de obicei. Și din punctul meu de vedere, trebuie să faci lucrurile când trebuie să le faci. Mai țineți minte discuțiile și eram criticat 2010-2011 cu drumurile și acum circulăm pe drumuri pe care le-am lăsat atunci. Și sunt făcute atunci și sunt făcute ok. Vezi în cartiere. Dacă mai ai două sau trei gropi, e una. Dacă au trecut 12 ani de zile de când circulăm pe ele, e alt. Nu fac rabat de la calitate. Dar știam că o să fiu criticat. Știam foarte clar că asta va fi meniul, ca să spună. Dar prefer să le fac bine. A fost un coșmar, știi foarte bine. Este adevărat. Și nu. Coșmarul cel mai mare o să vedem cum îl punem. Etapa finală. Știi etapa finală, da. Când se va bloca intersecția Gabi Dobre, Maramureș noi o să forțăm să, noi o să forțăm să facem de data asta. Când vei începe? Când vei termina, practic? Păi am luat-o ca logică undeva în... O lași pentru vacanța de vară, măcar? Exact. Adică lumea mai pleacă în vacanță, nu mai sunt copii și mult mai important încercăm să o facem pe un sens și pe celălalt. Ne permite mult cred mai mult. Cred că e mai deștept așa.